Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Am auzit într-o zi pe cineva afirmând pe un ton foarte hotărât că libertatea se cucerește în stradă, pe baricadă. Eu cred că este necesar să facem din nou o distinție foarte clară între libertatea spiritului, adică a sinelui, a ego-ului, și libertățile cetățenești. Când omul așteaptă libertatea doar de la majestatea sa, statul, s-ar putea să fie mulțumit în superficialitatea sa. Dar adevărata libertate, cea lăuntrică, nu depinde nici de bunăvoința mai marilor zilei, nici de satisfacerea tuturor mofturilor personale. Libertatea exterioară, primită de la stat, niciodată nu este suficientă. Din această cauză, cei nemulțumiți ies în stradă, urcă pe baricade, urlă după libertate. Baricada e un zid construit din suferință, amărăciune, supărări, ură, ambiții și iluzii. De aceea, baricada nu este un mijloc de luptă pentru libertatea spiritului, nici chiar pentru libertăți și drepturi cetățenești confiscate de către cezar, căci acestea se pot dobândi folosindu-se ca arme votul, dezbaterea politică și mitingul civilizat în stradă, în marile piețe ale lumii. La o întâlnire pe care am avut-o cu un grup de studenți de la Facultatea de Psihologie din cadrul Universității Babeș-Bolyai din Cluj, un tânăr a făcut o remarcă interesantă spunând: sunt destui indivizi care susțin că cei care caută libertatea spiritului de cele mai multe ori se pierd într-un labirint. Labirintul, dragii mei, este o creație extrem de interesantă și ingenioasă a minții omenești, în care zidul delimitează numeroase drumuri fără ieșire, adevărate fundături menite să descurajeze înaintarea exploratorului spre un dincolo la care aspiră. Libertatea lăuntrică sau libertatea spiritului uman nu se cerșește, nu se cucerește politic, ci se dobândește individual prin decizii personale. Unii decid în viață să promoveze binele, valorile morale, spirituale și intelectuale, care s-au dovedit benefice pentru evoluția speciei umane de-a lungul veacurilor și manifestă o atitudine de respect față de Dumnezeu și de libertatea semenilor. Atâta vreme cât vor fi promovate de către fiecare dintre noi valorile morale divine în viața comunității în care trăim, iar relațiile noastre cu semenii vor avea la bază dragostea slujitoare, bucuria, pacea, îndelungă răbdare, bunătatea, facerea de bine, blândețea, înfrânarea poftelor, smerenia, sinceritatea, evlavia, nu ne vom pierde prin labirint. Vom trăi într-o lume în care va domni armonia, iar libertatea spiritului, cât și drepturile și libertățile cetățeanului vor fi respectate. Marea majoritate a studenților prezenți la dezbatere păreau să mediteze la afirmațiile mele, dar doi dintre ei păreau contrariați și i-am încurajat să-și expună public poziția. Unul dintre ei m-a înfruntat pe un ton puțin ironic. Vreți să spuneți, domnule profesor, că doar într-o lume unde domnesc valorile morale divine, individul va cunoaște libertatea la care a visat? Dragii mei, există o sumedenie de unghiuri din care se poate aborda conceptul de libertate, în funcție de educație, ideologie, apartenență religioasă, de experiență de viață, standarde morale și nivel de responsabilitate. Eu nu vă ascund că sunt un creștin practicant, dar afirmațiile mele nu se bazează doar pe credință, pe studiul Bibliei, ci și pe studiul marilor religii ale lumii,
pe filozofia greacă și cea modernă europeană. În lumea tot mai desacralizată în care trăim, există tot mai mulți indivizi care vor să aibă libertate față de Dumnezeu, libertate față de valorile divine, să fie liberi cugetători, dar se trezesc că sunt de fapt imoraliști, epigoni al lui Nietzsche. Ei visează să devină supra-oameni. Asemenea lui Adam, ei chiar au crezut și cred și acum că pot fi asemenea lui Dumnezeu și pun în aplicare procesul de desacralizare a ființei umane început în Eden. Pentru că își asumă libertatea să facă toate poftele firilor independente, neglijează valorile morale divine și de multe ori devin imorali, deși de ochii lumii vor să pară perfecți și judecă lumea cu subiectivitate în funcție de adevărul lor. Realitatea în care trăim adeverește faptul că răul semănat în inima și mintea omului poate afecta grav libertatea spiritului uman la nivelul caracterului, al standardelor morale, cât și drepturile și libertățile cetățenești rămase la discreția unor lideri virusați de rău. În viața unei comunități, cât și a unui individ în care există respect pentru valorile morale divine, domnește adevărul, binele, dragostea slujitoare, pacea și armonia, cât și libertatea față de vicii. Omul cu adevărat credincios, născut din nou în Hristos, se distinge prin bunătate, blândețe și smerenie, spre deosebire de omul rău, care construiește cu zel un zid al invidiei, urii și ostilității, în spatele căruia urzește planuri de răzbunare pline de perversitate și cruzime. Există un zid al egoismului și răutății, în spatele căruia omul rău și lacom, care o duce bine, roade ciolanul și înfulecă bucata de pâine pe ascuns, ferindu-se de privirile celorlalți, care poate suferă de foame și trăiesc la limita sărăciei. Un om liber în Hristos se va compara cu bunul samaritean și nu va trece nepăsător pe lângă un semen al său care are nevoie de ajutor și de compasiune. Dumnezeu ne înnoiește mintea și ne învață să construim poduri, nu ziduri. Podul simbolizează dorința de a relaționa cu aproapele, de a împărți cu el dragostea ta slujitoare, bucuria, pacea, frumosul și binele și toate valorile care nobilează ființa umană. Doar un om care are un spirit liber, călăuzit de divinitate, renunță la construcția de ziduri în mintea sa și își găsește bucuria în construcția de poduri, cu dorința de a promova libertatea, armonia și pacea în lume, împreună cu semenii săi. Dragii mei, vă invit ca la viitoarea întâlnire să discutăm despre libertate ca despre o stare de normalitate. Mulțumesc pentru atenție.